Mergem la pas prin penitenciare și am ajuns tocmai la Iași. Iași. Maximă siguranță. 656 deținuți. Detenție. Intervenție. Securitate. Transport. Și multe altele. Sunt avocat de mulți ani, am intrat de nenumărate ori în penitenciar, dar niciodată mai departe de zona de vizită. Am auzit povești de la deținuți, de la angajați, de la familii, însă nu știam ce se află dincolo de ușile închise, așa că am decis să merg mai departe. Acesta este proiectul meu, La Pas prin penitenciare, și trebuie să recunosc, am fost surprins. Pentru că Vizita noastră în penitenciarul Iași începe din zona administrativă. În spatele meu sunt doar clădiri de birouri din zona administrativă și dacă mă urmezi puțin, vei găsi un teren de sport pentru deținuți și pentru cadre. El inițial a fost pentru cadre, dar când sunt competiții sportive, se folosește și pentru deținuți. Mi se pare un demers foarte, foarte bun. Cadrele au renunțat cumva la posibilitatea de a face sport permanent aici și au acordat această posibilitate deținuților tineri. Practic vorbim, așa cum vezi, despre un teren de fotbal, un teren de tenis și au și un coș de basket. Și hai spre locul de deținere. înainte să mergem mai departe, ne-am întâlnit cu acești polițiști de penitenciar și am asistat la o rutină pe care nu o mai văzusem până atunci. La dreapta în sus, câte unul pe rând descărcați. Scoate încărcătorul. Scoate încărcătorul. Scoate încărcătorul. La dreapta în sus, câte unul pe rând verificăm. Verificați asigură. Armează. Verificați asigură. Verificați asigură. Armează. Verificează. Verificează. Asigură. Verificați asigură. Armează. Verificează. Verificează. Asigură. Arma la umăr. Luați încărcătoarele. Am fost însoțiți de 02, adică directorul adjunct pentru pază și regim. Deci am aflat foarte multe informații și am văzut foarte multe lucruri. În drumul nostru către blocul de detenție ne oprim puțin în zona parcului auto să vedem ce găsim aici. Majoritatea mașinilor sunt plecate la instanță, dar o să-ți arăt o mașină nouă, să vezi cum arată în interior o mașină cu care se plimbă deținuții abia achiziționată. Da, practic ăsta este spațiul comun. Este o mașină mai mică pentru că asta este pentru drumuri scurte, nu este transfer între penitenciare, însă ce este interesant este că au centuri de siguranță, lucru care mi-a atras atenția. Pot vedea exteriorul, evident, printre aceste gratii. Da, și mașina are gratii și dacă te uiți puțin mai sus, vei vedea și o cameră de supraveghere. După cum observi, ușa se deschide într-un singur sens. În mașină găsim și această cușetă. Este făcută pentru deținuții care nu pot merge la comun. De obicei, acești deținuți prezintă un risc real pentru siguranța penitenciarului și a transportului. Chiar și în această situație, un mic geam există și pentru ei, pentru a vedea cât de cât exteriorul. În această mașină de transport sunt 9 locuri, 2 la izolare și 7 la comun, plus 4 locuri pentru însoțitori. După ce ai văzut cum arată o mașină care se cară deținuții către instanță sau către alte locuri, mergem către sectorul vizită și zona de detenție. Hai cu noi! În curte facem câțiva pași către următorul obiectiv vizitat. Am ajuns în sectorul vizită. Aici este granița dintre zona administrativă și zona de detenție. Ce pot să spun înainte să intrăm este că este cea mai modernă, te duc în cea mai modernă parte de vizită din penitenciarele din România. Hai să vedem cum arată. Aici este zona de vizită fără dispozitiv de separare. Așa cum vezi, este o zonă generoasă în care deținuții și familia pot petrece timp împreună, fără un dispozitiv de separare, bineînțeles dacă regimul în care se află la acel moment le permite acest lucru. Mai mult decât atât, în spatele meu observ că există o zonă unde copiii deținuților se pot juca, dar și deținuții pot participa la acest gen de activități împreună cu acești copii care vin să-i viziteze. Să-i apropie cumva de normalitate, de libertate, să-i pregătească pentru ceea ce urmează. Practic, acest lucru are menirea să-i pregătească pentru a fi redați societății, să știe ce să facă când vor ajunge acasă. Și zona de vizită
cu dispozitiv de separare. Să nu uităm că suntem într-un penitenciar de maximă siguranță, deci este nevoie și de aceste cabine care acordă dreptul la vizită al deținutului cu dispozitiv de separare. Îți las câteva imagini să înțelegi despre ce e vorba dacă n-ai văzut restul episodelor în care ți-am arătat acest gen de vizită. În sectorul vizită avem o cameră specială care acordă dreptul deținutului cu dizabilități la vizită cu dispozitiv de separare și dacă mergem puțin mai în față, aici este o cameră tot pentru dreptul la vizită al persoanelor cu dizabilități, doar că de această dată îți închid ușa puțin, este fără dispozitiv de separare. Practic, este ceva ce n-am văzut în alte penitenciare, s-au gândit și au făcut la standarde europene situația în care o persoană cu dizabilități, fie aparținător, fie deținut, își exercită dreptul la vizită. Interesant este că există și o toaletă pentru aceste persoane. Imediat să arăt despre ce este vorba. Este cu o ușă lărgită și dacă intrăm puțin este ca o toaletă specială pentru persoane cu dizabilități, așa cum vezi în exterior. Practic este foarte bine că se întâmplă asta, este normal, nu zic că nu este normal, dar vreau să-ți arăt că ne apropiem, când construim ceva nou, de standardele europene sau chiar le respectăm întru totul. Plecăm de la vizită și ne întoarcem în curtea penitenciarului de maximă siguranță Iași. Înainte să intrăm în zona de deținere, trebuie să mai traversăm un punct de control și cel mai important, să ne asigurăm că nu avem telefonul mobil asupra noastră. Nimeni, fără excepție, nu are voie cu telefonul mobil aici și pentru a cita un oficial din penitenciar, nici președintele României nu poate intra cu telefonul în această zonă. Și după ce am terminat cu vizita, intrăm în zona de detenție. Punct control 2. Pare că și de această dată am trecut cu bine controlul de securitate. Și am ajuns în zona de detenție, dar primul lucru pe care vreau să ți-l arăt este ceva ce probabil ai mai văzut sau seamănă cu alt penitenciar. Acest perete. Știi unde l-ai mai văzut? Dacă te-ai uitat la episodul din penitenciarul Rahova. Singura diferență este că aici este în zona de deținere, iar acolo era în zona administrativă. În zona de deținere, printre sârmă ghimpată, camere de supraveghere și garduri, care de aproape sunt mult mai rele decât par, își face loc și o instituție la care nu ne-am așteptat, dar este tot mai prezentă în penitenciar. Avem o școală cu personalitate juridică, școala profesională numărul 41, care asigură învățământul de la clasa 1 până la clasa a 11, învățământ profesional, unde elevii pot avea specializarea de ajutor bucătar, iar practica o derulează în blocul alimentar. De la anul, școala a primit acreditarea de a se transforma din școală profesională în liceu tehnologic, cu specializarea tehnician în gastronomie, unde elevii vor putea susține și examenul de bacalaureat. Veronica Gafencu, directorul școlii, profesor de matematică. Elevii școlii noastre participă la evaluarea națională. La simularea evaluării care a fost în luna decembrie, am avut un elev care la matematică a obținut 6,20, ceea ce pentru noi este o performanță. De la anul vom fi liceu tehnologic, elevii noștri având posibilitatea de a-și finaliza studiile, cei care doresc vor putea susține bacalaureatul. Noi fiind școală specială, funcționăm cu un număr redus de elevi. În momentul de față, 64. Înapoi în curte, unde totul este gri și albastru, unde totul ne spune că nu mai ești o persoană liberă. În dreapta mea găsești un pavilion de maximă siguranță, de regim închis și de arestați preventiv. Te las să vezi cum arată pe exterior deocamdată. Nu-mi dau seama cât simți tu de pe canapea sau de pe scaun, dar crede-mă că senzațiile de acolo îți aduc aminte ce viață frumoasă ai, chiar dacă tu nu ești mulțumit deloc de ea. După ce ai văzut clădirea pe afară, vom intra și în interior să-ți arăt o cameră de deținere. Hai să mergem! Și din câte poți observa, nu eram singurii care stăteam la rând să intrăm. Urcăm pe secție și chiar dacă mai făcusem asta și în alte penitenciare, senzația de teamă pare că nu dispare niciodată. Dacă în libertate pleci de la ideea că cel de lângă tine poate să fie bun sau rău, cel puțin teoretic în penitenciar știi sigur că a făcut ceva greșit dacă a ajuns la maximă siguranță. Am ajuns pe secția 8-a penitenciarului Iași. Aici este vorba despre regim închis și arestați preventiv. De obicei, pe secțiile de regim închis și maximă siguranță nu este deloc agitație, dar asta nu pentru că deținuții sunt în concediu, cum scria cineva în comentarii, ci pentru că ușile stau aproape permanent închise.
Despre camerele de la închis și maximă siguranță am tot vorbit. Camere mici, puține persoane. Nu sunt prea multe lucruri de spus. Găsim strictul necesar. O masă, paturi din metal și lucruri pe care deținuții le folosesc să-și ocupe timpul. Așa că hai mai departe, fiindcă mai avem lucruri cu adevărat controversate de văzut. Tot în zona aceasta de închis, maximă siguranță și arestați preventiv, îți arăt și punctul alimentar, zona comercială de unde deținuții își pot face diverse cumpărături ale produselor fie alimentare, fie de igienă. Din toate discuțiile avute, acesta chiar este un punct al penitenciarului extrem de controversat. Când am intrat în magazin, mă așteptam să găsesc prețuri cu adevărat astronomice și bunuri dintre cele mai proaste. Prețurile, într-adevăr, sunt mai mari, dar nu cu mult față de exterior, iar o parte semnificativă din aceste bunuri sunt de larg consum. Evident, sunt limitări impuse de regulament, dar cred că este rezonabil ce găsim aici. Iar dacă deținuții nu vor să folosească nici ce le dă penitenciarul sau ce găsesc la magazin, dar nici ce le dă familia, pot face comenzi online la hipermarket, așa cum știi deja din alte penitenciare. După secția de maximă siguranță ai văzut și magazinul de unde deținuții își pot lua bunuri. Acum, în drumul nostru către secția cu regim deschis, ne oprim puțin la atelierul de mozaic. Aici este un concurs de răbdare și de migală al deținuților. Este impresionant pentru mine cel puțin câte obiecte artizanale se pot face. În penitenciar, oamenii având foarte mult timp la dispoziție, află despre ei lucruri pe care probabil nu le-ar fi descoperit niciodată. Sunt aproape convins că cei care au realizat aceste obiecte din mozaic înainte de încarcerare, habar nu aveau despre abilitățile lor. După sticlă, adică după mozaic, ne oprim la lemn, adică la atelierul de tâmplărie. Și în acest penitenciar există un veritabil atelier de tâmplărie utilat și cu tot ce trebuie pentru a se realiza obiecte din lemn. Mai mult decât atât, deținuții pot participa la un curs de formare profesională pentru a deveni tâmplari. Hai înăuntru să vedem despre ce este vorba. La atelierul de tâmplărie nu se fac lucruri spectaculoase, ci pragmatice. Tâmplăria te aduce cumva mai aproape de libertate, pentru că foarte multe lucruri pe care le avem acasă sunt făcute de un tâmplar. Mobila, de exemplu, sau un gard. Toate astea sunt făcute la ateliere sau la o fabrică de prelucrare a lemnului. Cu siguranță, nici deținuții care au făcut lucrurile acestea nu le-ar fi făcut în exterior, dar fie vorba între noi, ne putem descoperi pe noi și abilitățile noastre, fără să fim încarcerați, așa că nu ajunge până aici și vei vedea imediat de ce. Curtea de aer a blocului de deținere a regimului deschis. După ce ai văzut toate spațiile unde desfășoară activități pentru reintegrare socială, urmează să arăt o cameră din acest bloc și să ne continuăm vizita în acest penitenciar. Hai cu mine! Înainte să mergem pe secție, voiam să-ți spun că ora de plimbare se scurge foarte repede. Este ca o iluzie temporară de libertate. În curte, interacțiunile dintre deținuți sunt simple. Merg în grupuri mici, schimbă vești, fac planuri pentru libertate sau pur și simplu vorbesc pentru ca timpul să treacă mai repede. Sportul, de cele mai multe ori, este tot pentru a trece timpul mai repede și nu pentru sănătate sau condiție fizică. Aici, libertatea este strict delimitată și supravegheată. O scurtă oprire la sala de mese a blocului de deținere pentru secția de regim deschis. Pentru că aici nu se servește masa la cameră, există o sală de mese pe care trebuie să o vizualizezi imediat. A fost a doua sală de mese mare pe care am văzut-o într-un penitenciar și mi se pare o idee foarte bună să pui oamenii la comun, să-i obișnuiești cu un minimum de conviețuire în societate. În timp ce mergem mai departe, vreau să te întreb, cum ți se pare ideea asta cu sala de mese? Și am ajuns pe secția de deschis a penitenciarului Iași. Vreau să-ți arăt o cameră de detenție și după aceea mergem mai departe să vezi ce surprize ți-am mai pregătit. Am ajuns în una dintre cele mai mari camere ale penitenciarului. Aici pot fi cazate maximum 12 persoane. Ceva ce nu am văzut în alte penitenciare sau cel puțin nu mi-au atras atenția sunt paravanele. Acele perdeluțe improvizate puse pe marginea patului 1, acela prins de sol, pentru a simula cumva intimitatea. Când privim pe geam, parcă se vede un aer de libertate dacă reușim totuși să ignorăm gratiile. Și penitenciarul nu e doar despre fier, beton, sârmă ghimpată. Este și despre securitatea pe care o asigură oamenii. Da, avem pe partea de pregătire fizică, avem tot ce înseamnă exerciții de forță, așa cum le vedeți și dumneavoastră în fundal. Avem aparate în sensul acesta pentru a ne menține starea fizică și musculatura, pentru a putea pune în practică și celelalte procedee de autoapărare. Autoapărare care înseamnă atât
conducerea dirijată a deținuților, cât și imobilizarea acestora la sol. Procedee care provin din judo, din jiu-jitsu, din alte discipline sportive. Componența detașamentului de intervenție din cadrul penitenciarului Iași, de asemenea, este alcătuită din membri care provin din diferite discipline sportive, din box, din judo, din karate, din rugby, oameni disciplinați, oameni care acționează într-un mod profesionist și, în afară de pregătirea noastră specifică, avem și legislația în vigoare, normele procedurale în vigoare pe care trebuie să le respectăm. Procedurile de intervenție sunt prevăzute în legislația în vigoare, atât în manualele noastre de proceduri, cât și în regulamentul privind siguranța locurilor de deținere. Le facem efectiv ca plan de pregătire. Avem pregătire teoretică. Pregătirea teoretică este structurată inclusiv pe legislație, prevederile codului penal și codului de procedură penală. Inclusiv astea le avem în pregătirea teoretică, în afară de legislație. Am ajuns în zona blocului vechi al penitenciarului Iași, o zonă dezafectată, care nu mai corespundea standardelor, dar așa cum vezi este în construcții și îți las câteva detalii imediat după ce termin de povestit aici, va fi modernizat cum trebuie, la standardele europene. Clădirea așa are istoricul din anii 1950, când a fost o unitate militară, apoi a intrat în patrimoniul Direcției Generale de Penitenciare sau a penitenciarelor. Ulterior au avut loc restructurări, a fost suspendată activitatea penitenciarului, a fost mutat la Botoșani o perioadă, urmând ca începând cu anul 1980 să apară în evidențele penitenciarului Iași, adică penitenciarul Iași a reluat activitatea. Clădirea a fost de-a lungul timpului folosită de deținuți de regim închis, a fost mereu supusă suprapopulării, fapt ce a condus la o degradare care a impus o expertiză tehnică care ne-a ajuns în stadiul în care suntem astăzi, în sensul unei consolidări, reabilitări, modernizări și totodată extinderii a clădirii, extinderii care înseamnă sau se referă în mod special la instalații. Asta ce reprezintă? Că această clădire, în momentul finalizării investiției, o să respecte toate standardele impuse de legislația în vigoare, inclusiv cea mai stringentă la nivelul nostru, ca sistem penitenciar, cea de asigurare de 4 metri pătrați pentru fiecare deținut. În clădire or să fie 30 de camere, a câte 8 deținuți fiecare, rezultând 240 de locuri. Camerele vor fi dotate și echipate cu echipamente moderne, cum ar fi ventiloconvectoare, cum ar fi instalații de stingere și detecție incendiu, radiatoare, mai concret spus calorifere, spații din băiere, la fel pentru colegii noștri, pentru cadre, vor să fie spații de birouri, cluburi, pentru activități cu deținuții, sală de mese, săli de mese vor fi, săli de clasă, cancelarie. La subsolul parțial, demisolul parțial pe care îl avem, o să avem amenajată o spălătorie pentru efectele deținuților, avem și o sală de sport, de asemenea magazii pentru diferite, bagaje sau echipamente tehnice. Podul este un pod tehnic, așa ne-a rezultat din calcul și așa avem și aprobările obținute, și cabinet psihologic. Un cabinet psihologic care va primi toate avizările și aprobările necesare. Așa cum ai aflat deja, clădirea este construită în 1950, deci automat a fost afectată de cutremurul din 1977. De aceea este un motiv în plus pentru a fi reabilitată, cu detaliile tehnice pe care le-ai auzit, să fie la standarde și să fie în afara oricărui risc. Vizita noastră în penitenciarul Iași aproape s-a terminat. Am ajuns înapoi în zona administrativă de unde am plecat azi de dimineață. Aproape că s-a înserat. Uite-te și tu ce apus prindem aici în Iași. Cam asta a fost vizita noastră în penitenciarul Iași. Tu stai aproape să vezi ce ți-am pregătit în următorul episod. Pa!